bună, vă salut de la Cluj. Pentru cei care n-ați văzut încă, uitați-vă la știri, pun un link și jos să vedeți despre ce e vorba. Au avut un grup de lucru ministrul Oros cu agricultorii și alții interesați, în afară de apicultori se pare că, în care au zis că să facă derogări din nou la Uniunea Europeană pentru neonicotinoide. Și e grav, e dispus să meargă înainte, să stropească și la anul, să ceră derogări. Ce putem face? Intrați pe pagina de Facebook, vă las un link aici jos, scrieți-i cât mai mulți, cu atât mai bine, să-l inundăm cu mesaje zi de zi, până vede cât suntem, că totuși ar trebui să fim câțiva, nu? Să zice că suntem 40.000 de apicultori, dă-o încolo. Haideți să ne unim măcar în treaba asta, ca să oprim, că vă ziceți că poate nu vă afectează, că nu sunteți în zonă, că nu ați vezi culturi mari în zonă, nu știți. Cumpără un țăran din sat la dumneavoastră semințe tratate, ce faceți? Vedeți că vă scade albina și nu știți de ce. De acolo e. Nu lăsăm, hai să nu lăsăm treaba asta așa, haideți să ne unim, haideți să facem un pic de scandal, că altfel văd că nu se poate. Dacă noi nu facem scandal, ei cred că noi nu existăm, nu? E treaba asta, nu e treabă. Eu zic că dacă ne unim un pic la scandal, măcar să ne auzim. Dacă nu vor să ne asculte, zic că la anul, în vară, hai mă să ne trezim cu ei, cu stupi acolo lângă Parlament, lângă guvern, să le dăm cu 2-3 stupi, 2.000, 3.000, câțiva acolo, ca să le placă. No. Cam atât am vrut să vă zic numai astăzi. Dați pe el, intrați, dați-i să știe, că mesaje, ca să știe că suntem și noi, că trăim și noi și avem și noi albine și astea ni se cam duc. Nu numai interesele Big Pharma și alte treburi. Ok, atât am vrut să vă zic numai. Doamne ajută și sănătate!